Salutare și bine v-am regăsit, sunt Dragoș Mitroi de la freerider.ro, iar astăzi o să vă prezint noul Cannondale Trail 7. Bicicleta de față face parte din gama entry-level a celor de la Cannondale și, după cum lesne se poate observa, discutăm despre un hardtail. Este construit în principal pentru trasee recreaționale, asta presupunând poteci legere de munte, forestiere sau clasicele poteci de pădure. Cadrul este construit din aluminiu Smartform C3, ceva mai ușor decât ceea ce oferă concurența, iar din punct de vedere tehnologic, acest cadru este adus la zi. Spre exemplu, avem cablurile trase prin interiorul cadrului. Avem un head tube conic, care se află chiar aici în față. Bineînțeles, avem prinderi de portbagaj pentru cei care presupun că ar vrea să facă cicloturism cu bicicleta aceasta. Și de asemenea, mai avem două prinderi pentru bidoanele de lichide. Totodată, ce merită menționat, acest cadru beneficiază de două găuri speciale prin care poți trage un dropper seat post, da, o tijă de șa hidraulică, în cazul în care consider că ai nevoie vreodată de așa ceva. Un alt indiciu că discutăm despre o bicicletă entry-level este această prindere de cric. Dar în contrast total, avem prinderea pentru frâna de spate, care se face după standardul post-mount, un lucru destul de rar întâlnit în acest segment. În mod absolut surprinzător, geometria acestei biciclete este mai capabilă decât poate să ducă echiparea. În acest sens, headtube-ul este amplasat la 68 de grade, deci capabil pe coborâri, chainstay-ul are o lungime de 445 de mm, așadar stabilitate, și reach-ul este de 420 de mm, adică destul de mult spațiu care să-ți permită să te joci pe această bicicletă. În completarea geometriei, trebuie amintit cockpitul format dintr-un ghidon cu o lățime de 720 de mm, relativ îngust pentru gusturile mele, și completat de pipa de 80 de mm. În ceea ce privește echiparea acestei biciclete, regăsim câteva componente inedite și o să încep chiar cu transmisia, căci este cel mai bun exemplu în acest sens. Două foi 9 pinioane compusă dintr-un angrenaj Pro Wheel, pinioane Sunrace și schimbătoare Microshift. Fiind vorba despre o bicicletă dedicată traseelor legere, cei de la Cannondale au considerat că este suficient să instaleze pe această bicicletă o furcă Santur XCT cu o cursă de 100 de mm și brațe superioare cu o grosime de 30 de mm. Trecem mai departe la roți, acolo unde cei de la Cannondale le-au construit cu butuci Shimano tot entry-level, cu jante din aluminiu duble și cu aceste anvelope noi Rocket Rig, de care până acum n-am auzit, care sunt probabil un văr îndepărtat al lui Rocket Ron sau ceva, dar merită menționat că fac parte din gama Active Line, adică gama de intrare de la Schwalbe. Frânele sunt de asemenea entry-level, provin de la Tektro, iar denumirea modelului conține atât de multe litere și cifre pe care nu le putea ține minte niciodată. Important este că bicicleta este dotată cu discuri de 160 de mm atât pe față cât și pe spate. Greutatea bicicletei este de 14,6 kg, iar prețul de achiziție de 3425 de lei. Dar dacă totuși dispui de un buget dublu, s-ar putea ca acest Trail 3 să ți se pară o ofertă mult mai atractivă. Așadar, pentru aproximativ 6.000 de lei, vei primi o bicicletă aproape complet schimbată. Un cadru mult mai ușor, cu o geometrie mult mai agresivă și, bineînțeles, cu o echipare mai bună. Dacă vrei să afli cum s-a comportat în test Cannondale Trail 7, intră pe freerider.ro sau pe linkul de mai jos din descriere. Pe curând!